Ia, nu stau. Vezi la frână. E că se duce, nu? Strânge frâna. Hai, tare. Păi dar nu vezi că-ți merge în gol? Stai că mă poriește, frate. E cum îi joc cu mâna. Cu mâna pe bobină. Uite, frate. Uite, frate, îi mai dau tu. Păi dă-i un pic drumul dacă vezi că ăsta, să nu fie strâns de tot. Când vezi că-ți cere, îi dai, că n-ai ce face. După aia când poți recupera, scoate dacă nu băți afară, Dumitru. Da, frate, ai vrut somn? N-ai vrut să te culci? Tragi? Tu tragi dacă poți. Când te lasă el. Tragi. Deocamdată te comandă el. Când vezi că el lasă, tragi tu amul. Le-și băți un pic în față. Tragi, le-ți băți în față, iară tragi. Ui, Să-mi iau mânușa. Hai, pui, ai mâncat brânză și urdă! Nu-i vorba de aia, mi-e frică să nu rupă. Iar. Oh! Stai, bă, Trală în apă! Oh, frate, mai hai și înapoi, hai. Mergem cu barca după el, mă. Dar nu-l deschide, să fie la limită. Că dacă nu-l recupereze. Și când ăsta trage tu de el și recuperează fie. Acum că în situația asta nu, că n-ai cum. Dar când el oprește, tu încearcă să tragi de el. Și nu din molinetă, din băț și recupereze molinetă. La he. La dus sub bătul, iară, sub iară. Ai, nu? Ce să recuperezi, frate? Frate, vezi că pe partea cealaltă nu avem acces. N-ai acces? Ești tu. Mi-ai pregătit patul, nu? Hai da! Dăm apă! Hai, frate, ce faci? Uim ei! Că deja ai 5 minute și încă n-ai făcut nimic cu el. Îl luam mai mămir. La, nu-l forța, Dumitru. Are timp să iasă. Ți-am spus, eu m-am chinuit 2 ore 15 minute. Așa că... Da, uite. E bine frică să nu rup. Dar lucruri cu sâmbi pe el. Nu trebuie să te grăbești, dar îl controlezi. Când tu vezi că poți recupera 1 metru, îl recuperezi. Recuperăm 1 metru. Bine.
Hai frate, bagă mare! Te ajut! Trage! Te ajut eu! Nu forța. Ăla nu mai forțat. Nu-i lipit. Hai. Iasă. Opa! Hai, Dumitru! Fugi, că te l-au luat, și tău. Valeu, valeu! Oh! No, dio încă! Chiar ai de bossa masado! Hai la tata! Puțu, nene! Așa, hai, cu zicul, hai. Încet. Frate, de 2 nici un metru n-am văzut, el s-a dus Băi! Nu mai pot. Hai cu tare. Băi, ce somn intră la aici, pe Dar eu cred că și ceva, ce somn. La mine? Să luam cu și ăla la brațele. Toată la doamna, ha? Nu ăla e... Când prinzi de la mea, prinzi aici, tragi. Da. Prinzi de mâine. Da, așa tare s-a dus. Nu te frică că... Dă-te, dar eu contră de zi elastic și nu te duc. Tu nu mai scapi astăzi, nu e ca și faci. Mai mică. Mai mică. Dacă somn e mai mică. Dar nu știu zău ce să zic, pentru că tare activ e. E tare activ să fie și prea repede s-o mișca dintr-o parte în alta, să fie somn. Da? Da. Domnule, să fie un crab din ăla, așa, cum am zis eu, de 27. Ole! Hai la ha! Hai mă, lasă-mă și mie. Lasă-mi și mie. Hai, dacă somn să iau... Nu-l lăs ca și pe fratiță. S-o dus în pulă fratiță, nu, las-o ridic. La Toto! Oh. Ni, uite! E somn, bă. Dar e mic. E mare. Uite, pe cupidon, no hai. Nu te mai du la fund. Ești la sus. Ha? Ăla că până la sus nu mai merg la fund. Uite. Hai cu tata! Hai cu tăticu! Hai la tata! Am o bine, n-ai. Am un față de Hai, ăla. Bate în jos,
Un pic l-a prins, ha? Numai un pic mai are și se rupe. Se rupea bucul. Bine, frate! Yes!